bikini frumos, dar nu merge la mine odată în zi acum, la moment. Cum am spus că când ai puțini kilogrami, când ai vreo 60-50 de kilogrami, atunci da. Da, acum la mine nu merge. Și ne întrebă repede. Voi nu faceți ca mine. Că poate vouă nu vă trebuie repede, dar ne trebuie repede. Ne întreb până la sfârșitul 1 noiembrie. Să am 57. Și ChatGPT-ul ne-a spus că nu e posibil. Dar eu cred că e posibil și cred că Domnul să mă ajute. Și să ne împlinesc scopul ăsta odată și odată. Și din nou parcurg la metoda mea. Cei mei care adică rămâne când nu mai am scăpare și nu mai pot să fac nimic, atunci eu recurg la o metodă. Și metoda asta e foamea. Cu an și ceva în urmă am ținut 14 zile, n-am mâncat nimic. Am scăzut 10 kg și pe urmă 3 s-au adăugat înapoi. Asta din cauza că s-au adăugat în stomac mâncare, una alta, așa, adică s-au adăugat înapoi. Dar 7 kg ele au fost total scăzute. Adică ele nu s-au mai adăugat niciodată înapoi. Și după aceea eu am putut să mai slăbesc. După aceea s-a pornit la mine corpul. Și am zis că gata, de azi am început. Asta țin 7 zile. Din cauza că 14 e prea mult și din cauza că după 7 zile corpul deja într-un fel de stare de repauză și el nu mai slăbește cu foame. Slăbește foarte greu, doar câte 100-200 de grame pe zi. Dar ne întreabă repede, așa că eu m-am gândit că zic, da, să amăjesc cumva corpul. Și m-am gândit că 7 zile țin foame. Pe urmă, după asta, odată în zi mănânc hrișcă, pentru că hrișca ține sațietate și creierul primește impuls că nu-i trebuie să streseze. Și am înțeles că funcționează cu hrișcă, poți slăbești la câte 1 kg pe zi. Deja vedem cum funcționează, vedem tot, dar eu sigură că cu ajutorul Domnului a să reușesc asta să primească, anume așa. Așa că azi e prima zi, ne-am făcut ceaiuri. Eu țin foame, dar cu ceaiuri. Cu vitamine și cu apă. Vitamine asta am în vedere spirulină, chlorelă, vitamina D3, K2, omega. Pentru că la creier trebuie, eu mă informez de la un medic foarte renumit, Dr. Berg, se numește el american. Și el recomandă la pacienții lui. Așa, și data trecută când am ținut, tot m-am informat mai mult de la el și pe urmă, acum, de exemplu, am făcut eu planurile mele diferite și mi-am găsit ceaiuri, anume ceaiuri că am probleme cu să reține apa în organism, retenție de apă și eu, de exemplu, amuia ne-am făcut ceaiuri din mătasă de porumb și coada șoricelului. Și spune că și trebuie și de urzică. Eu acolo ne-am mai găsit încă un amestec de ceaiuri. De urzică, păpădii și toate astea și ne-am pus acolo mai scurt, mai multe care pentru drenaj. Așa că eu m-am apucat acum în serios. Fac video ăsta pentru motivarea mea și pentru motivarea voastră, că știu că sunt mai multe femei, mai ales după ce au născut. Unele poate că nu se îngrașă deloc și asta e foarte bine și frumos, dar unele știu că suferă, cum și eu am suferit foarte mult și ne-a trebuit 3 ani până să mă revin după naștere. Și încă nu m-a revenit până la urmă. Așa că, fetelor, eu sunt cu voi și vă înțeleg, nu vă sfătuiesc ca anume așa să faceți, dar trebuie de slăbit, pentru că eu observ, numai acum dau câteva kilograme, atunci gata, la mine mai greu mă mișc, mai greu sui scările fosei. Așa că cu cât ești mai slab, cu atât ești mai tânăr. Am așa în capul meu. Așa că trebuie să dăm gazul. Mi-a luat așa. Asta ceai de gătin, l-a luat așa, încă nu m-am informat pe dânsul, dar știu că e bun. Mai pe scurt. Mi-a luat mătasă de porumb. Mi-a luat coada șoricelului. Mi-a luat de calendulă, sunătoare și pelin. Pelinul e foarte bun pentru paraziți, deparazitare și multe alte lucruri.
Așa, eu acum dimineață o să folosesc mătasă de porumb împreună cu urzică. Urzică nu mi-am cumpărat acum, că mai am mai de mult urzică de asta ghepoasă și uscată. Asta scot foarte bine apa din organism, foarte bine. Eu și pe ChatGPT l-am întrebat despre ceaiurile astea informații, adică nu. Și astea sunt, adică cel mai efective e mătasa de porumb cu păpădia și cu urzică, dar eu spun mătasa de porumb a mea dimineață și cu urzică. Din vitamine să beau spirulină și chlorela. Mi-a mai rămas încă de mult, adică ele încă sunt bune la termen, dar mi-au rămas de mult m-am băut. Și o să le beau pe astea. Și o să mai beau vitamina D3 cu K2 și cu omega. Ele ajută foarte bine să mențină creierul, adică să fie totul bine. Aici e meu. Deja am băut jumătate de el. Am băut și cafea și încă am aflat un secret. De exemplu, când ți-e foame, pui cafea, o linguriță de scorțișoară și o linguriță de cacao. Le amestești și bei cu apă. Asta tot funcționează și să văd chiar dacă funcționează cu adevărat. Adică am văzut mai multe videouri cu fetele spun că funcționează. Și să vedem după asta să vă spun mâine deja. Și dacă ți-e foame și, de exemplu, te amețești cap sau ceva, trebuie un vârf așa de sare pe cuțit, pui într-un pahar cu apă și bei. Și asta că corpul primește mineralele care îi trebuie și nutrienți. Așa că dați-i gazul, dați-i gazul, dați-i gazul. Azi nu e greu. Nu e foarte greu azi. Dar știu că mâine azi și mai greu. Vedeți? Și vreau să ne ating scopul. Vreau să ne ating scopul. Întâi de 57, pe urmă de 45. Eu până n-ajung la kilogramele de 45, eu nu mă las. Așa că urmăriți-mă și ați vedeți până la urmă cum o să arăt. A doilea zi de foame, tot e bine și frumos, m-am trezit cu dispoziții. Nu m-am trezit înflată la față, ca de obicei cum mă trezăm. Corpul îl simt destul de ușor și m-am trezit foarte ușor. Foarte repede m-am trezit. Nu ca înaintea, încă 5 minute. Încă 5 minute. Nu, asta nu a fost. Asta îmi place foarte tare când țin foame. Trebuie să-mi fac ritualurile acum, să-mi fac ceaiuri, una alta. Dimineața am băut o cafea, că deja au trecut vreo 3 ceasuri de când m-am trezit. Am fost și am dus fata la grădiniță. Am băut o cafea dimineață și acum am venit iar acasă. Mă duc să-mi pun ceaiurile la infuzat, la infuzii. Asta, mătasă de porumb și acolo ne-am găsit un fel de ceaiuri aici în Germania, la un magazin. 10 ierburi care ajută să scoată lichidul din corp, surplusul de lichid și să cureți corpul. Ați vă arăt mai târziu, dacă să ne scrieți în comentarii dacă doriți să vă arăt, ați vă arăt. După asta, ce am vrut să spun? Am vrut să spun că ieri, după amiază, mi-a fost tare a mânca și ne-am făcut o cafea cu o linguriță de scorțișoară și o linguriță de cacao. Nu, că tare n-am pus o linguriță de cacao, dar sincer am pus vreo 3. Am făcut amestecul ăsta, am băut și după asta mi-a fost foarte bine. Mi-a fost așa de bine. Și am putut să rezist până azi. Și pot spun, până când m-a sunt ghenit, numai când trăiesc, eu aveam vreo 85. Când m-am apucat ieri, mă cântăresc la sfârșit, după așa, caroce, în a 8-a zi mă cântăresc. Caroce înseamnă mai pe scurt. Mă scuzați pentru rusificările mele. Să mă cântăresc la începutul a 8 zile de foame. Așa că rămâneți cu mine să vedem împreună câte kilograme să slăbesc. Dacă să am vreo 78, atunci am să sar de bucurie de la 3-lea etaj până la primul. Urmez să-mi fac ceaiuri, dar m-a sunat soțul meu iubit și mi-a zis că să aduc niște apă la lucru, mă ruga frumos. Chiar lucrează chiar
afară în sat la noi peste câteva casă. Și mă duc să fac o plimbare numai că cu mașina, nu pe jos, pentru că n-am timp. Trebuie repede, cu oamenii mor de sete. Am găsit sticluța de vitamina B12 și o să iau și vitamina B12 și e bună pentru sistemul nervos, că sunt și eu mai liniștită. El scrie dochi că tot de BO3. Și sănătoși. Ei, curge apa. O trec până o oră, după aceea fac o video și m-a apucat foamea. M-a apucat foamea. E că așa vine să fac. Așa vine să fac. Dar să fac rept, când am încotro. Tata și ighini. Tata și ighini. Asta îmbătrânește aici. Afară. Afară de pe fața mea. A treia zi de post. De ieri seara am început să mă doară capul. Noaptea asta am dormit așa mai rău. Am fost foarte sensibil la sunete. Fizic înăuntru așa mă simt ușor. Mă simt foarte ușor. De foame mi-e foame, dar din și în și mai mult trec zilele, din și mai tare, parcă ne vine fiecare minut mă lupt că să mă duc să-mi fac ceva să mănânc. Nu rău, ceva sănătos. Și tot zic încă un pic, mai aștept. Deja să mă cântăresc la sfârșitul la 7 zile. Sper că o să fie un rezultat foarte bun și deja simt pe mine, simt așa pe talie, pe corp, parcă așa m-am făcut mai suplă. E foarte greu. Și pot să zic că e foarte greu. Și nu întotdeauna am putut. Eu timp de ani de zile n-am putut să țin așa. Corpul singur simte când vrei să ții și când nu. N-am chef să fac nimic, toate că fac lucruri. Ieri am făcut mâncare, ieri am făcut și plășini tip tigai ca la Moldova. În seară am făcut niște cartofi nădușiți cu coaste de porc sau de mai erau, nu știu. Și tot mirosea foarte frumos. Mâncare fac. Tot normal, dar n-am dispoziție. Mi-e foame, tare mi-e foame. Dar trebuie să răbd și să fiu puternică și să-mi ating scopul. Asta eu îmi doresc. Asta îmi doresc, mai ales că zilele astea am uitat la un film cu o fată de 16 ani. Visul ei era să facă un tur sau un parcurs cu barca ei 7 luni de zile. Să meargă numai pe apă, adică să bată recordul. Și până la urmă i-a fost foarte greu. S-a dus, a ajuns înapoi acasă, a trecut prin furtună, a fost foarte greu și eu asta i-am luat-o pentru mine, ca așa, ca o luptă. Da. Nu pot azi și eu cu dispoziții de asta de încurajare, de asta, dar eu când fac video mă încurajez pe mine. Dacă cineva se încurajează, poate se încurajează că tot e greu ca și nie și trecem împreună peste greutăți. M-am pus un pic în pat, când stau în pat parcă mi-e mai ușor. Dar în pat tot îmi găsesc de lucru, încarc poză pe Shutterstock. Pe site-ul de poză unde se vând între timp. Și că fac și video deja. Încerc să mă ocup cu câte ceva oriunde n-aș fi. Așa că, fetele, fiți tari, vă rog. Fiți tari. Adică nu constă că să fii tare, dar să ai răbdarea asta și până la urmă. Asta e răbdarea. Când vine, mă aștept și să mă duc să ne fac. Să-mi fac omletă cu tonfiș. E că te asta vreau. Dar eu știu că trebuie să răbd. Sau mușai, dar mă duc să-mi fac hrișcă și azi încep cu hrișcă.
Trebuie să răbd. Și ieri și azi am băut ceaiuri care am arătat. Ne-am mai introdus și ceaiul de cătină. Beau apă, cafea am băut. Dar ne-am adus aminte că n-am băut cacao cu de asta cu cafea și cu scorțișoară. Mă duc să-mi fac și poate ne sta mai bine. Hai. Am zis că postez odată la 3 zile de foame. Așa că am mai s-a împlinit a 3-a zi. Și peste 3 zile să postez iar.